întorcându-mă din Portugalia, muncind un an jumate, am deschis o mică afacere în Moldova. Așa am hotărât eu pentru binele meu, că în Moldova se poate de făcut ceva. Mi-am deschis o afacere de creșterea iepurilor. Am făcut o aplicație, am câștigat un grant de 9.000 de euro, din care îmi voi procura cuști pentru iepuri, pentru creșterea iepurilor, ca să-mi pot desfășura afacerea în continuare.